Cum ați lăsat, am rămas aici cu Flo. Îi rupem pe ăștia. Și da, am lag. Stai bă, cred că n-a trebuit, stai pe loc. Uite mă, eram sigur că ăștia câștigă. Nu, că gata, next, îi rupem. O, level? Hehe, ești degeaba. Am level 2. Da. Sunt mai șmecher ca tine. Dă-i pe lobby repede. Rămâi acolo unde ești. Switch, team. Ești cu mine în echipă? Nu ești cu mine. Dă-i repede, dă-i switch, team. Așa. Să-i rupem. Și postez, salvez episoadele și le postez astăzi. Dă-i Q repede și în sus. Să bagi tu din palme, ca șmecherii. Ce urât ești, uite la mine. Ce urât. Mi-am luat mănuși, pantaloni, tricou ca să-mi arate. Îți iei, n-ai voie, tu trebuie să-mi dai mie banii tăi. Tu ești cel mai inutil, dar ești inutilul meu. Știi vorba aia. Ia-i arma, ia-i arma, bă! N-am voie să iau arma. No. Fucking God. Du-te, bă, mamă, eu nu că l ăsta e gata, îi dau cap. Hai, frate, nu moare, ce asta? L-am luat. Oh yeah. Oh yeah. Sunt bun. Mai bun ca tine. Mai bun ca Pintea. E momentan. Eu am și lag. Deci te rog frumos. Mamă, uite bă în fața lui ăsta și nu-l iau, bă, ești nebun. Gata mă, cum să nu-l iau eu? Pe cum? Eu sunt gușterul. GBY. GBY de la GB Gabi. Oh yeah. Bă, ăștia, stai pe aici, pe sus, că ăștia pe aici sunt. Să învârt. My fucking God. Ăștia pe la spate, mă ia. O, l-a omorât Alex ăla. Da, să mergem după ei. Uite, bă, suntem în echipă cu Mix ăla, frate, ești nebun. Rupe Mix, frate, rupe. Rupe. Da, deci... Bă, deci m-a luat unul, O, ce șmechere băiatul, bă, ia, moră și el 4. Mai bulan ai și tu. Deci, bulan. Du-te mă, numai până prinăuntru pe acolo, pe acolo sunt ăia. Uite unul. L-am luat, sunt bun, ce mai? Bine că mi s-a blocat încărcătorul. Asta îmi trebuie mie acum. M-a și speriat. Mă duc unul, ăla Mix, știi? Care a câștigat. Trage cineva din... E prea bun băiatul ăla. Uite bă cât bulan pe ăștia, bă. Mă duc cu ăla, că poate am și un noroc să omor pe cineva. Că singur nu cred că am șanse. Uite cine trage, fratele meu.
Băi, ca mic. Dă-i tare în față, dă-i tare, dă-i tare. Uite, bă, deci tu... Cât de lag ai? Da. Hai, taci. Sunt prea bun pentru voi, mă, ce mai? Uite, uite, uite. Du-te, bă, du-te. Ăștia n-au loc, frate. Hai că... Dar nu uitați să vă abonați, like, subscribe, coment și share la prieteni. Ce ai lume? Salut din partea lui Flo și Pintea. Pa!